Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să, înainte să continui, să aduc anumite precizări legate deja de ce am spus, legat de acest soi și am împărtășit câteva lucruri, am citit acolo din 1 Corinteni 12, unde vedem arătarea Duhului. Da? Fiecare îi se dă pentru zidire. Și aș vrea să menționez un lucru important, este că noi trebuie să luăm în considerare toată Scriptura. Când diavolul vine când diavolul vine la Domnul pentru a-l ispiti, vine cu Scriptura, dar Domnul a luat în cont toată Scriptura, de aceea Domnul poate să-i răspunde, este și scris. Da? Că diavolul vine zice, este scris că, și Domnul vine zice, da, este și scris. Deci este important să nu ne limităm doar la un text, dar să luăm Scriptura în întregime. Este adevărat că în 12 zice, Duhul dă fiecare cum vrea, și tot în Corinteni, în același carte, 2 capitole după, citim acest verset care imediat vreau să ți-l împărtășesc. Capitolul 1 Corinteni, capitolul imediat, ți-l găsesc. Ok, am găsit și mulțumesc unui frate drag care mi-a scris și unii citind, dacă citești doar Corinteni 12, poți să spui, ok, Dumnezeu dă fiecăruia cum vrea El. Noi trebuie să nu putem face nimic. El dă cum vrea El. Asta e ceea ce se întâmplă când citim parțial. Dar trebuie, Domnul Iisus zice la ucenici, învățați tot ce v-am poruncit. Există un cuvânt acolo, tot. Pentru că Domnul știe ce se întâmplă când învățăm doar parțial. În 1 Corinteni 14, verset 12, zice așa, tot așa și voi, fiindcă reveniți după daruri duhovnicești, să căutați să le aveți din belșug, în vederea zidirii sufletești a bisericii. Deci atitudinea să spune că Dumnezeu dă cum vrea, ok, aștept să văd ce o să dea Dumnezeu, depinde tot de El. Aici textul zice, reveniți să căutați să aveți din belșug. Vorbește aici de daruri spirituale. Deci inima ta nu trebuie să fie nepasătoare, să zică pe oricum Dumnezeu dă cum vrea. Nu. Biblia zice, tu poți să cauți să ai, adică biserica e construită de oameni. Oameni din biserică trebuie să caute, să-și dorească să aibă din belșug. De aceea eu cred că un copil al lui Dumnezeu, nu are doar un singur dar spiritual. Dacă revnește, dacă dorește, cu siguranță, în funcție de împrejurări, va experimenta diverse daruri spirituale. Chiar dacă există unul care va fi preponderent, care se va manifesta mai mult. Pentru că Biblia zice aici din belșug. Dar mai e un alt text. Verset 13. De aceea cine vorbește în altă limbă să se roage să aibă și darul să talmăcească. Pe cum vine că da cum vrea? Da, e adevărat, da cum vrea. Dar nu împiedică faptul că tu poți să te rogi pentru un dar. În cazul de față zice, cel care vorbește în alte limbi, să se roage să aibă și darul să talmăcească.
Deci poți să vezi o împrejurare, să vezi o nevoie și să te rogi pentru un dar spiritual. Și apoi dacă mergem mai departe, o să vedem Pavel care zice, vreau să vin la voi ca să vă dau, să vă binecuvintez cu niște daruri spirituale. Vedem, vezi? Deci, am vrut să menționez asta, pentru că de multe ori am întâlnit gândirea asta. Da cum vrea el. Și e atitudinea asta, noi stăm pe loc, cum vrea el, așa o să facă el. Dar nu vedem că de fapt este o acțiune și din partea noastră. Să ne dorim, să revenim, să căutăm, chiar să ne rugăm. Da? E tot același Biblia care îți zice, da fiecare cum vrea, e tot același Biblia care zice, roagă-te să ai și darul ăsta. Și chiar capitolul 14 începe așa. Urmăriți dragostea, umblați și după darul dovnicești, dar mai ales să prorociți. Umblați după darul dovnicești. Deci este un lucru care trebuie să-ți dorești. Dacă nu-ți dorești, să nu crezi că o să vină așa, să te lovească așa. Da? Deci am vrut să menționez asta. Acest sol nu este decât. Cum am ajuns aici? Am ajuns aici pentru că vorbim despre Estera, care trebuie să treacă prin 12 luni. L-am numit așa, 12 luni de Sephora, de tot fel de produse cosmetice, de unde lemn sau de ulei și apoi de tot fel de miresme, de parfum. Trebuie să treacă 12 luni pentru ca ea să capete lucrurile care se capătă doar după un proces. Și am dat câteva exemple și am ajuns la acest exemplu unde Domnul Iisus zice, acest soi nu este decât prin rugăciune și post. Și am vrut să vedem că acolo se referă la faptul că rugăciune și post e un fel de 12 luni la Sephora. Rugăciune nu este doar ca să obții ceva de la Dumnezeu. Uneori rugăciune este pur și simplu o disciplină la care te supui. Pentru că vrei ca parfumurile cerești să aibă efect și impact asupra ta. Vrei să te supui unui proces ca ceea ce nu ai în mod natural să-l dobândești în urma acestui proces. Deci uneori te duci undeva, 2 zile, 3 zile, stai acolo în prezența lui Dumnezeu, te rogi, îl cauți pe Dumnezeu, dar știi că nu ești acolo pentru că există ceva nume care vrei, dar pur și simplu vrei să fii scufundat în parfumul prezenței lui Dumnezeu. Pentru că știi când vei ieși de acolo, ceva se transformă în tine. Biblia zice despre Moise. Și în fața lui Moise strălucea pentru că a vorbit cu Dumnezeu. Dar la început el nici nu știa că fața lui strălucea. Era un efect de faptul că a vorbit cu Dumnezeu. Era un efect de 12 luni sau de o perioadă, zic 12 luni că așa este la Esteria, dar dacă vrei, o perioadă petrecută în prezența lui Dumnezeu, cu adevărat, lasă anumite urme. Deci rugăciune este mult mai mult. Doamne, ajută-mă aici, Doamne, fă asta pentru mine. Rugăciune este și un proces la care te supui pentru transformarea ființei tale.
parfum. Parfum. Uneori am realizat acum, deja au trecut câțiva ani de când Domnul m-a mântuit și am realizat un lucru. Uneori învăț un lucru, nu-l înțeleg și Dumnezeu face să am o experiență și înțeleg ce erau doar cuvinte. Alteori se întâmplă să am experiențe înainte și nu o înțeleg. Și apoi trece un timp și vine cuvântul care mi explică experiența care am avut. A fost o perioadă când rugăciunea mea era mai mult axată spre închinare decât cerere. Acum, sincer vorbind, sunt mai mult axat pe cerere decât închinare. Dar în perioada unde rugăciunea mea era mai mult axată spre închinare, nu cunoșteam, de exemplu, conceptele gen 12 luni la Sephora, despre care vorbesc acum. Îți vorbesc de o perioadă de acum mai mult 20 de ani. Deci nu știam toate astea. Și mi se întâmpla un lucru care nu l-am înțeles. Dar în timp acum înțeleg mai bine. Uneori când mă închinam lui Dumnezeu, pur și simplu în caperul unde eram, se umpla de un parfum. Dar de un parfum cum nu există pe pământ. Și uneori vreau să-l simt mai mult, dispărea. Apoi eram în închinare, din nou venea acest parfum. Am fost invitat, cred că anul trecut, la o tabără aici și când am împărtășit asta, după au venit doi frați și mi-au zis că și ei au experimentat, am zis, foarte bine, nu sunt singurul extraterestru aici. Dar ce înseamnă asta pentru... Atunci ziceam, înțelegeam că era prezența lui Dumnezeu. Dar nu înțelegeam de ce un parfum. Mă rog și brusc, mă închin și brusc simt un parfum. Un parfum ceresc. Pentru că nu era fizic ceea ce simteam. Hai să citesc un text. Deja? Cu care ce? Sunt două texte care vreau să împărtășesc cu tine. Hai să încep cu textul din Judecător. Judecător 6. 14:6. Și versetul... și probabil celălalt text o să-l citesc mâine ca să nu fiu lung. Dar hai să citesc Judecător 6. Vreau să-ți arăt ceva. Judecător 6. Și zice așa. Versetul 11. Apoi a venit îngerul Domnului și s-a așezat sub stejarul lui Ofra, care era lui Ioas, din familia lui Abiezer. Gedeon, fiul său, bătea greu în task ca să-l ascultă de Madian. Da? Deci Biblia zice, îngerul a venit și s-a așezat sub un stejar. Și Gedeon era acolo. Dar Gedeon nu l-a văzut. Ca să-l vadă Gedeon, uite ce se întâmplă. Sau ca el să înceapă să vorbească cu Gedeon, uite ce se întâmplă. Verset 12. Îngerul Domnului i s-a arătat și i-a zis. Deci, îngerul Domnului poate să vină și sta lângă tine. Se uite la tine. Și tu nu știi că e acolo. Doar dacă ai o sensibilitate deja dezvoltată. Și dacă nu se hotărăște să se arate, ai lângă tine o realitate spirituală, dar nu știi că este acolo, pentru că este pe un alt plan. Dar acea realitate spirituală uneori
arată, otărește să intre în realitatea ta vizibilă. Îngerul s-a arătat și a vorbit. După mult timp am înțeleg acum acea experiență. Dumnezeu, pentru câteva clipe, îmi zicea, ok, tu nu știi în ce atmosferă te afli acum când tu te închini. Voi deschide simțul tău. Și vreau să simți parfumul spiritual care te înconjoară acum când te închini mie acum. Era modul lui Dumnezeu de a-mi spune, închinarea ta e un parfum pentru mine. Dar nu în teorie, în practică. Mi-e dor de zilele respective. Cum mă închinam atunci? Uneori am impresia că trebuie să mai merg la un curs ca să învăț să mă închin. Așa. Dumnezeu mi-a descoperit, mi-a zis, dar nu mi-a vorbit, mi-a făcut să simt parfumul. Era deja acolo când eu mă închinam, dar eu nu eram conștient. La fel cum îngerul era deja acolo, dar Gedeon nu era conștient până îngerul i s-a arătat. Parfumul închinării mele era deja acolo când mă închinam, dar nu eram conștient până Domnul mi-a deschis simțurile să-l simți. De aceea, e periculos să spui experiențele nu sunt importante. Cuvântul este important, e cel mai important, e cuvântul lui Dumnezeu, dar din puțina mea experiență am realizat că experiența te ajută să înțelegi cuvântul. Uneori. Și cuvântul te ajută să înțelegi experiențe. Vice versa, sunt complementari. Citești Ezechiel, citești Isaia, citești pe Pavel. Au avut experiențe. Au avut experiențe. Citești Apocalipsa a lui Ioan, a avut experiențe. Nu a citit doar ce au scris alții. A avut experiențe. Și vreau să te încurajez și o să închei aici astăzi. Și mâine o să citești celălalt verset. Dar vreau să te încurajez să înveți să te închini lui Dumnezeu. Încât închinarea ta este un parfum. Poate este deja un parfum, dar nu știi încă asta. Dar sper cuvântul ăsta să te ajute, să te încurajeze, să continui să te închini. Pentru că efectiv există un parfum spiritual care se ridică când copiii lui Dumnezeu, când un copil al lui Dumnezeu sau copiii lui Dumnezeu se închină cu adevărat lui Dumnezeu. Nu e de mirare că îngerul Domnului tabarește lângă cel care se teme de Domnul. A se teme de Domnul înseamnă a se închina lui Dumnezeu. Printre altele. Nu e de mirare că e lângă. Pentru că cel care se închină emană un parfum. Dumnezeu să te binecuvinteze. Fii cum se numește cel care face parfum? Nu știu cum se numește. Tu știi, dar fii un astfel de om din punct de vedere spiritual. Que Dieu te bénisse.